Bună ziua, stimate doamne, stimați domni! Eu sunt, mulțumesc că m-ați prezentat, Natalia Timăciuc, directoare Departament Carduri la Fincom Bank. Am o practică mai mare de 25 de ani în domeniul cardurilor bancare. Am stat la baza dezvoltării cardurilor, business-ului de carduri în Republica Moldova. Și astăzi eu vă mulțumesc mult pentru invitație. Unii colegi pot să vă zic că bine v-am regăsit, eu zic bine v-am găsit, dar sper la următorul an să vă zic bine v-am regăsit. Și tema de astăzi este e-comerțul în Republica Moldova și în lume. Am să zic un pic despre Fincom Bank, despre banca pe care o prezint. Este o bancă care în strategia sa se axează pe digitalizare și mulți clienți, deja atât persoane fizice cât și persoane juridice, au o mulțime de servicii care pot să le folosească în digital. Deci noi suntem orientați spre digital, dar nu uităm și de servirea clienților face-to-face. Imediat. Eu vă rog să-mi ziceți, cine din sală nu deține niciun card bancar? Toți sunt. Cine din sală în ultimul an a făcut cel puțin o achitare în online? Deci suntem aici pentru, deci suntem aici pentru o temă destul de actuală. Comerțul electronic este industria cu cea mai rapidă creștere din lume. Deci, da, este pandemia care a dat un imbold foarte mare, dar am să încep un pic de istorie. În anul 1989, un tehnician a fost la baza dezvoltării limbajelor HTML, URL și HTTP, care a dat posibilitatea să se facă plăți online. Și în 1994, aici pretind să fie prima tranzacție online doi comercianți. Unul este Pizza Hut, care zice că a vândut prima pizza online în 94 și tot în 94 se pretinde că a fost vândut online discul lui Sting. Deci, în 94, în Republica Moldova, noi nici nu emiteam carduri. Practic, nici nu știam ce este asta card bancar. Dar în lume deja se făceau plăți online. Pe când, în anul 2023, noi suntem cu dezvoltarea digitală la același nivel mondial. Deci toate serviciile care sunt în lume, toate aceste servicii le oferim și noi. Ca bancă, ca companie IT. Eu am să vă relatez un pic despre tipurile de e-commerce. Este business to business, atunci când businessul vinde nu numai marfuri, dar și afaceri. Al doilea tip este business to consumer, ceea ce suntem obișnuiți noi. Noi, pe platformele de e-commerce, cumpărăm anumite produse sau servicii. Alt tip este consumer to business. Acest consumer to business este practic o parte a tipului de business to business, doar că aici e vorba și de servicii, deci vânzarea directă de la business to business, fără intermediari. Și de la consumator, ceea ce suntem noi obișnuiți, platformele eBay, când o persoană fizică vinde o marfă și altă persoană fizică o procură. Care sunt noile tendințe tehnici în e-commerce? Deci, comercianții care dezvoltă platformele de e-commerce au mai multe tehnici pentru a dezvolta această platformă. Prima tehnică este CRM-ul. Toți cunosc de această platformă pe care o utilizează și băncile și persoanele juridice. Imediat, noi o să
Iată, CRM-ul vă ajută să înțelegeți nevoile și comportamentul clienților potențiali pentru a consolida relațiile și îmbunătăți loialitatea. Deci, cunoscând comportamentul clientului, dumneavoastră puteți să-i oferiți anume ceea ce el vrea. Când clientul vine la bancă, când eram la deservire de clienți, clientul mă întreba: aveți acest serviciu? Eu îl întrebam: ce dorești să faci? În dependență de intenția clientului, îi se oferă serviciul cel mai potrivit. Pentru că banca are o gamă largă de servicii, dar pentru fiecare în parte, în dependență de intenția lui, îi se oferă cea mai bună soluție. Și atunci clientul rămâne mulțumit și banca tot. Altă tehnică este inteligența artificială, care acum sună tare în toată lumea, care, având date despre clienți, inteligența artificială vă ajută să analizați aceste date ca să puteți să concluziona anume ce este necesar clientului. Chatbot-ul este o opțiune de comunicare cu clienții. Acum sunt tehnici de a programa chatboții cu fluxuri diferite. Deci, în dependență ce întrebări de clientul, chatbotul deja are răspunsul pregătit. Dar este un lucru foarte major, pentru că chatbotul ăsta trebuie să fie învățat și apoi el ca să poată să vă ajute în vânzări. Mai este o tehnică direct to consumer, ceea ce de obicei noi facem, deci vânzarea direct la consumator, fără intermediari, ceea ce ne reduce din costuri pentru vânzările pe care le facem, adică le face persoana juridică, comerciantul. La fel, acum cunoaștem despre comerțul social. Ce este comerț social? Sunt vânzările pe platformele de socializare, unde mulți dintre vânzători-cumpărători pleacă în aceste rețele și, într-adevăr, iată, cifrele zic că se estimează că cumpărăturile pe platformele de social media vor ajunge la 1,2 trilioane în 2025, mai ales generațiile Z și milenial. Comerțul hibrid. Deoarece noi, dorim toți să mergem în digital, să vindem pe platforme, dar să nu uităm și de partea, așa eu zic, omenească, pentru că omul uneori vine la magazin și, în primul rând, și să măsoare, și să vadă, și să pipăie, și să comunice. Și atunci, deci este comerțul, nu știu dacă putem total să trecem în digital, în e-commerce, pentru că partea aceasta de fizic, de omenie, rămâne actuală tot timpul. Și de aceea, unii clienți, de exemplu, vin în magazin, pipăie, văd, măsoară, cumpără în online, posibil să fie careva reduceri. Sau alții văd toată gama de produse online, vin la magazin pentru că nu sunt încrezuți și măsoară și atunci procură. Mai este, înainte de acest slide, am să vă zic încă de un principiu, este rata de conversie. Ce înseamnă rata de conversie? Toți care dețin un site monitorizează vizitatorii de pe site. Da? Noi vindem ceva pe site și monitorizăm că în ziua X noi am avut 100 de vizitatori. Pe când a doua zi vedem că în ziua X s-a făcut doar o cumpărătură. Înseamnă că rata de conversie a noastră este de 1%. Un vizitator din 100 a procurat această marfă. De ce este nevoie ca rata de conversie să fie majorată pentru a avea bun venit, da, și a face vânzări mai mari?
Deci site-ul trebuie structurat în așa tip, în așa fel, ca să fie accesibil clientului, pe înțeles clientului, căutarea să funcționeze ok, pentru că sunt, chiar de una zi am intrat pe un site, nu vă zic denumirea companiei, am avut nevoie de un frigider și eu nu mă puteam orienta să caut anume pe acest site frigidere. Este o companie de tehnică și doar prin căutare careva sofisticată am găsit frigiderul de care avem nevoie. Deci eu nu am să mai merg pe acest site unde este atât de complicat de navigat. Fincom Bank oferă servicii de e-commerce, plus noi avem și servicii de achitare prin e-commerce, Apple Pay și Google Pay. Ce înseamnă aceasta? Noi toți suntem obișnuiți că acum înrolăm cardurile noastre fizice în aplicația Google Pay, Apple Pay, fiecare în dependență de ce dispozitiv are, da? Și achităm la magazine cu telefonul, cu ceasul. La fel puteți să achitați prin Google Pay și Apple Pay pe intermediul internetului. Apăsați Nu Card, da, vedeți sigla Apple Pay sau Google Pay și achitarea se face printr-un click, fără ca să introduceți credențialele cardului. Deci este legătură pentru că deja cardul dumneavoastră în aplicație este tokenizat și prin această metodă se face plata rapidă. Fincom Bank este una dintre două bănci din Republica Moldova care oferă aceste servicii pentru e-commerce. Și cum beneficiați? Deci vă apropiați la orice sucursală Fincom Bank, ziceți că aveți nevoie de serviciu e-commerce, tellerul vă dă chestionarul pentru a fi completat. După ce completați chestionarul, veți fi contactat timp de 3-5 zile de către același teller și vă spune despre acceptul că mergem mai departe cu o relație, se semnează contractul, după ce se semnează contractul, primiți instrucțiunea tehnică, cum să setați site-ul, după ce se fac testele cu brio, mergem în prod. Și atunci, în online, vreau să vă zic că sunt mult mai multe plăți, vă zic despre Fincom Bank, în 11 luni din 23, plățile online au crescut cu 40% comparativ cu 11 luni 22. Mulțumim de atenție. Dacă sunt întrebări,